Ler. Termenul cu dublă semnificație reprezintă numele unui împărat legendar, Ler Împărat, precum și parte componentă a refrenului din unele colinde românești. Alte interpretări îl pun în legătură cu biblicul Eroi, în Psalmul 22, verset 1, cuvânt care înseamnă păstorul meu, acesta fiind pus și el în legătură cu Brad, Crăciun și Moș. Miron Costin credea că Ler ar proveni din cuvântul slav Lel, care înseamnă Cupidon. Dimitrie Cantemir sau Petru Maior considerau că acest cuvânt ar proveni de la numele propriu Aurelian. Însă, în inimile românilor, oricare ar fi adevărata explicație a acestui cuvânt, tot o singură însemnătate rămâne prezentă Crăciunului și a celor mai frumoase colinde.